Guys, hai. Dubla 1, scena 1. Hai că am muncit. Ei, atenție! Gata. Bun, action! Hai să luăm și o bine meritată pauză după atâtea ore de muncă, dar... Bine, hai să vă pun niște întrebări și vreau răspuns scurt și la obiect. Primul. Nu, doamnele. Ce faci cu 10.000 de euro dacă îi primești acum? Nu am mașină. Acum de unde? Zi! 3, Plec în Bali. Fondație la casă. Din mâna două mâini stânge îmi fac una dreaptă și una stângă. Plictisitor. Întrebarea 2. Când ai plâns ultima dată? Ieri. Nu mi-aduc aminte. De Crăciun. De Crăciun. Dragoste sau bani? Dragoste și bani. Ambele. Bani. Bă, dragoste. Și Aveam curaj. ultima mică sau mare? Mare. Mică sau mare? Mică. În această seară eu zic să încheiem pauza și să ne pregătim de eveniment. Yeah! Haide! Pentru asta.